Bună ziua tuturor! Revenim la seria de videoclipuri cu Poliția Rutieră Spaima Circulației și astăzi mergem în județul Argeș, unde mor oameni. Mor și sunt grav răniți mulți oameni. La Argeș, responsabilii de siguranța traficului au refuzat să răspundă întrebărilor legate de intersecția din Alba și vreau să știu dacă este incompetență teritorială, așa cum susțin ei, sau e doar incompetență profesională, așa cum bănuiesc eu. Pentru cei care nu sunteți la curent cu subiectul și ați ajuns la acest videoclip fără să fi văzut de unde a început această serie, vedeți playlistul din info sau din ecranul de final. Cine este responsabil de siguranța circulației în Argeș? Pe pagina Poliției Române aflăm că șeful inspectoratului este domnul Chestor Marian Badea, generalul Badea. Nu există un CV disponibil, însă din presa locală aflăm că domnul general Badea este șeful IPJ Argeș din ianuarie 2020, când deținea funcția de adjunct al Direcției Rutiere și fost șef al Poliției Rutiere Argeș. Deci domnul general Badea este un om cu foarte multă experiență în siguranța rutieră, iar în calitate de șef al Inspectoratului Județean de Poliție, ar trebui să fie foarte exigent cu oamenii din subordine, cei care conduc serviciul rutier și care sunt responsabili de siguranța rutieră din județul Argeș. Tot de pe pagina Poliției Române aflăm că serviciul rutier este condus de nimeni altul decât de comisarul șef Constantin Fica. Nici în cazul domniei sale nu găsim vreun CV, dar din presa locală aflăm că comisarul șef Constantin Fica a fost numit la conducerea serviciului rutier Argeș în septembrie 2022, după ce a câștigat concursul cu nota 7,1. Cu 7,15. Dacă ne uităm la semnalizarea rutieră din Argeș, tind să cred că a luat nota 7,15 la concursul de șprițuri și grătare, pentru că la circulație nu pare că se pricepe. El este omul responsabil de siguranța circulației în Argeș, iar cifrele ne arată că în ultimii 6 ani, în județul Argeș, au murit 281 de oameni și au fost grav răniți 6.404. Unii au rămas cu invalidități pe viață. Constantine, simți presiunea cifrelor? Bineînțeles, nu îi se pot imputa aceste cifre atâta timp cât domnia sa n-a fost la conducerea serviciului. Dar situația semnalizării rutiere în Argeș este dezastruoasă. La Direcția de Permise, întuneric. Nici pagina prefecturii și nici pagina DRPCIV nu ne spune cine este primul responsabil de siguranța circulației din prisma celor ce obțin permisul de conducere, dar din presa locală aflăm că este vorba de domnul comisar șef Dragoș Mecu, aflat în fruntea serviciului încă din octombrie 2021. Nici el n-a știut să răspundă la cele 4 întrebări simple de circulație rutieră, întrebări care s-ar putea regăsi în chestionarul la examenele de conducere pe care le organizează. Hai să vedem ce bazaconii au în cap, cei ce avizează, controlează și decid cu privire la semnalizarea rutieră din Argeș. Suntem pe strada Tache Ionescu, la intersecție cu calea Bascovului. Cei care vin de aici, din Tache Ionescu, au prioritate de trecere, iar cei care intră din Bascovului trebuie să acorde prioritate de trecere. Domnilor de la circulație, v-ați întrebat vreodată cum va intra un vehicul comercial în această intersecție? Din Bascovului, din stânga? Pentru că, din ce se poate observa, nici șoferul acestui vehicul nu are vizibilitate și cum nici voi nu-l vedeți din acest unghi, nici el nu vă vede. Nici acest șofer și nici acesta. Imaginați-vă că aceste vehicule nu au geamuri, că sunt vehicule comerciale. Cum se vor asigura pentru a acorda prioritate de trecere celor din Tache Ionescu? Sunt foarte curios de acest lucru. Aici văd un marcaj corect. Marcajul cu linie cedează trecerea și indicatorul cedează trecerea marcat. Chiar dacă triunghiurile cedează trecerea, nu sunt desenate pentru a fi văzute corect din perspectiva șoferului. Aceste triunghiuri ar trebui să fie mult mai alungite. Ăsta e drumul cu prioritate, da? Pe de altă parte, unghiul intersecției este tot un unghi ascuțit, iar șoferul care intră în intersecții de pe acest drum secundar nu va avea vizibilitate pentru a se asigura corespunzător din dreapta, pentru că
Cabina vehiculului nu-i permite să vadă ce este mai departe de dreapta spate. Un vehicul comercial oprit în această intersecție poate vedea cel mult la botul acestui vehicul din dreapta. Ori, acest vehicul din dreapta vine cu cel puțin 13,89 metri pe secundă dacă circulă cu 50 de km pe oră. Bun, suntem pe strada Smeurei. Smeurei? O fi o greșeală a celor de la Google sau chiar așa se numește această stradă? Și ne intersectăm cu Taylor din stânga. Presupunem că semaforul nu merge. Vedem indicatorul drum cu prioritate, mergem mai departe înainte și aici ne întâlnim cu cei care intră din Taylor, în același unghi ascuțit, unde șoferii vehiculelor comerciale nu au vizibilitate la mai mult de 90 de grade dreapta prin geamul cabinei, iar în spate nu au geamuri. Altă intersecție Y. Cel cu Loganul în ce loc va opri pentru a acorda prioritate de trecere? La această linie stop, unde este în acest moment? Credeți că se poate asigura din acel loc? Sau va trebui să avanseze până la intersecția fizică, unde lipsește cu desăvârșire marcajul cedează trecerea sau stop? Deci, în acest loc, aici, trebuia pus marcajul cedează trecerea sau stop. Să vă spun din nou că șoferul Loganului sau a unui vehicul comercial fără geamuri în spate nu se poate asigura din dreapta? Suntem în nodul rutier unde e Rompetrol, OMV și Petrom, de sub autostrada A1. În această bifurcație nu înțeleg de ce ați pus această linie de ghidaj aici. Aici, marcajul trebuia să continue cu linie discontinuă de separare a benzilor, iar aici liber, da? Indicatorul de bifurcație trebuia pus ceva mai la centru și atunci cel din banda 2 să aibă opțiunea să continue și la stânga, unde devine banda 1, ori să continue pe direcția înainte, rămânând în banda 2. La următoarea intersecție, cea de la Petrom, ce marcaj este acesta? Ați autorizat o linie de ghidaj? Puteți cere ca în loc de linia de ghidaj să fie puse marcajele cedează trecerea exact în acest loc, la intersecția matematică a celor două segmente de drum. În acest fel se mărește și spectrul de vizibilitate pentru șoferii care intră în intersecție din dreapta. Aici îmi place ce ați făcut cu această bandă de ieșire pe stânga spre Petrom. Dar la ieșirea din Petrom, înțeleg că vor putea intra în banda a doua spre direcția la dreapta din următoarea bifurcație? Pare periculos. De ce n-ați continuat voi cu linia continuă, astfel încât cel din banda a treia să nu interfereze cu cei ce ies din benzinărie sau invers? Aici trebuia să rămână o porțiune de siguranță, iar cei ce ies din Petrom ar fi în siguranță, chiar dacă, pentru a urma direcția la dreapta, în următoarea intersecție, ar trebui să mai facă o dată ocolul Petromului. Aici la fel. Ce-i cu linia asta de ghidaj aici? Continuați cu linia discontinuă de separare a benzilor în curbă, iar linia de ghidaj să dispară. De asemenea, trebuie puse săgețile de direcționare, benzi pentru dreapta și benzi pentru stânga, eventual și indicatoare, da? Aici la fel, foarte frumos. Dar mai frumos se vede de sus. Ce reprezintă aceste marcaje de ghidare în banda a treia? Ce să înțeleagă șoferul din banda 3? Marcajul din stânga a benzii 3 lipsește cu desăvârșire și cum avem o intersecție, aici trebuia pus marcajul cedează trecerea, care de altfel să delimiteze marginea din stânga a benzii a treia. În acest fel, și cel din banda a 3 și cel din banda 2 va observa dacă vine cineva din partea dreaptă, da? Dar, pentru creșterea fluidității, eu aș fi optat pentru prioritate de stânga, exact ca la sensul giratoriu. De altfel, cred că soluția cea mai bună pentru a fluentiza acest nod este sensul giratoriu. Și aici, ați fi putut pune marcajul cedează trecerea, nu numai acest indicator, pentru că aici s-ar putea să existe o situație conflictuală. Cel ce vine de aici, unul din băieții ăia care au obținut permisul de conducere acum câțiva ani pe 1000 de euro, ar putea încerca să vireze la stânga, pentru că i-a spus lui GPS-ul cu ceva întârziere că trebuie să vireze la stânga, aici. Deci, le puneți aici un marcaj cedează trecerea, care să delimiteze și drumul principal pe partea stângă.
În dreapta nu o va lua pentru că este un unghi ascuțit mult prea închis. Și puneți un marcaj direcțional cu săgeată obligatoriu înainte, cum de altfel puteți pune și indicator sub indicatorul drum cu prioritate. Aici la fel, am cedează trecerea. Serios? Am cedează trecerea cu marcajul de ghidaj. Câte benzi sunt aici? Una sau două? Sunt două benzi. Și am ajuns de unde am plecat. Prost semnalizat. Foarte prost. Avem 3 benzi. Aici, această linie trebuie să continue separarea dintre benzi, iar banda a doua să fie o bifurcație pentru a putea fi accesată atât pentru stânga, cât și pentru dreapta, da? Marcajul ăsta de aici este prost. Îmi spune că direcția de urmat este înainte, la fel ca și în cazul marcajelor de ghidaj. Nu, banda a doua trebuie să poată fi folosită și pentru stânga și pentru dreapta. Aici avem o bifurcație. Pe strada Nicolae Dobrin găsim această foarte frumoasă trecere de pietoni. Da, am spus și eu într-un video pe care îl regăsiți pe canal sau în acest info și v-am arătat treceri de pietoni elevate care sunt soluția ideală pentru calmarea vitezomanilor din trafic. Dar această trecere de pietoni este Adibas și nu Adidas. Este un fake. Această trecere de pietoni trebuia ridicată până la nivelul trotuarului sau cel puțin 10 cm în înălțime. Iar rampa de urcare, precum și panta de coborâre, trebuie să fie de minim 1,5 m și poate ajunge până la 2 sau chiar 2,5 m, în funcție de limita de viteză stabilită pe acest segment de drum. Altfel, eficiența acestei treceri de pietoni elevate pentru reducerea vitezei este 0. Apreciez totuși culorile de contrast, care o face puțin mai vizibilă. Dacă ați cere utilizarea marcajelor retroreflectorizante, lucrurile ar sta altfel. Aici, toți șoferii circulă în limitele de viteze stabilite, fără să-și distrugă mașinile. Suntem pe Cuza Vodă, în Curtea de Argeș, și întâlnim același tip de intersecție în unghi ascuțit. Hai să spunem o intersecție Y, da? Vehiculele care vin din stânga au indicatorul stop și nu pot să se asigure corect și să acorde prioritate de trecere vehiculelor aflate în partea dreaptă, pentru simplu motiv că nu au vizibilitate. Imaginați-vă că acesta ar fi un microbuz, o camionetă fără geamuri în spate și cum voi nu vedeți postul de conducere al șoferului, nici el nu vă vede. Nu vă va vedea nici în oglinda retrovizoare, nu vă va vedea nici prin geamul portierei din dreapta, așa că va intra în intersecție enorm, în timp ce voi aveți 50 de km pe oră, că abia aici este restricția de 30. Suntem tot în Pitești, pe strada Târgul din Vale. După ce am venit din acest sens giratoriu, ajung aici și nu înțeleg care este calea de urmat. Întâlnesc indicatorul drum cu prioritate, dar nu știu care este drumul cu prioritate. O fi cel spre dreapta, o fi cel ușor stânga, nu știu. Iar responsabilii de siguranță a circulației n-au chef să-mi comunice nimic prin semnalizarea rutieră din acest loc. Da, semnalizarea rutieră înseamnă comunicare. Și cel mai corect era să puneți aici, în acest punct, atât un panou adițional care să exprime grafic care este drumul prioritar, cât și marcaje direcționale pentru fiecare bandă în parte. Înainte și la dreapta în banda 1, înainte și la stânga în banda 2, pentru că am identificat indicatorul cedează trecerea în drumul secundar și bănuiesc că ăsta este drumul principal sau drumul cu prioritate. Inițial, am crezut că drumul prioritar este continuarea spre dreapta, iar dacă în planșă este greu să-ți dai seama care este configurația drumului, ce te faci când ești în mișcare, când fiecare secundă înseamnă mai mult de 10 metri de deplasare? Nu pot să nu întreb cum vor intra pe acest segment de drum cei doi din Tachi Ionescu care vin din două benzi și vor intra aici într-o singură bandă disponibilă. Aici vom avea un conflict între cei din banda 1 care trebuie să intre în banda 2 pentru a-i evita pe cei parcați în banda 1. Credeți că acești polițiști aflați în patrulare știu despre ce vorbesc eu? Nu cred. Altfel ar fi sesizat superiorii care avizează semnalizarea și siguranța rutieră. Hai să vedem și un sens giratoriu.
Și avem exemplul perfect de incompetență în bulevardul petrochimiștilor. Da, eu sunt în banda 2, așa cum e și mașina de la Google care ajunge în acest sens giratoriu și nu văd niciun marcaj, niciun indicator cedează trecerea. În locul acestui turism poate fi o camionetă care îmi blochează vizibilitatea asupra indicatorului ocolire, care trebuia să fie indicatorul sens giratoriu. Nu știu ce se întâmplă și intru mai departe în sensul giratoriu fără să îmi dau seama că este un sens giratoriu, pentru că nu mă uit la agresia decorativă și pot să provoc un accident. În dreapta, eu nu văd indicatorul cedează trecerea pentru că unghiul de vizibilitate este blocat de acest camion. Aici, intrarea din acest drum secundar este aproape corect marcată. Avem indicatorul cedează trecerea pe partea dreaptă, dar e la distanță mare de marginea drumului. Și îl vedem și pe partea stângă pentru cei din banda a doua. De asemenea, lipsește marcajul cedează trecerea. Marcajul ăla obligatoriu care e scris la articolul 83 aliniatul 2 din regulament. Sau nu e obligatoriu pentru voi? Poate considerați că piteștenii sunt descurcăreți. Se descurcă ei cumva, da? Pe această intrare avem indicatorul cedează doar pe stânga. Dacă sunt în banda 1 și în banda 2 am o camionetă sau un camion, voi intra în sensul giratoriu fără să acord prioritate de trecere, pentru că nu știu că aici este un sens giratoriu. Doar în acest drum secundar am indicatoare cedează și sens giratoriu pe ambele părți ale drumului. Dar nu am și marcajele cedează trecerea pentru a ști în ce loc să opresc pentru a acorda prioritate de trecere vehiculelor din interiorul sensului giratoriu. Suntem pe stradă 24 ianuarie. Vedeți indicatorul de aici? Nici eu și nici șoferii care vor intra în această intersecție. Există. Este aici. Doar că nu-l vede nimeni. Suntem în strada viilor. Situația e aceeași. Indicatorul nu numai că este prost instalat, este invizibil atât datorită vegetației, cât și datorită unghiului de amplasare. Suntem undeva în apropiere de strada Sfânta Vineri și situația este aceeași. Indicatorul este acoperit de vegetație, invizibil pentru cei ce vor intra în intersecție. Suntem în strada Matei Basarab. Indicatorul. Cât mai e indicatorul? Dacă mă deplasez cu 50 de km pe oră, o să-l văd în ultima fracțiune de secundă, când deja am intrat în intersecție. Punem marcaj și indicator. Marcaj și indicator. Ca să am vizibilitate în timp util, da? Costică, ești aici? Mă urmărești? Suntem tot în Pitești. Suntem pe o străduță între blocuri. Google nu ne spune denumirea străzii, dar este clar că nu avem niciun indicator, pentru că nu avem nevoie de indicatoare. Trebuie să ne dăm seama singuri că trebuie să dăm prioritate când intrăm în bulevard. Mergem în strada Banu Mărăcine, unde, ce să vezi? Aici se configurează două benzi. Serios? Nu. Aici e o linie de ghidare și o linie de delimitare a benzilor, deși la prima vedere aș crede că se fac două benzi pentru dreapta. Linia asta discontinuă ar trebui să fie linie continuă, ca să nu pot intra pe contrasens. Avem indicatorul oprirea interzisă. Avem marcajul stop la trecerea de pietoni, iar ăștia vin din contrasens. Serios? Wow! Am și indicatorul stop pe care nu l-am văzut anterior pentru că este ascuns. Cedez prioritate pietonilor, după care intru cu cea mai mare viteză în intersecție pentru că nu văd indicatorul stop. Pentru că este ascuns de celălalt indicator. Aici lipsește marcajul stop, pe care ar fi trebuit să-l cereți proiectantului sau administratorului drumului. Trebuiau să-l pună în acest punct, pentru a ști unde este locul unde se oprește pentru a acorda prioritate de trecere. Cei ce intră de aici vor acorda prioritate de trecere? Cine are prioritate de trecere în această intersecție? Din acest unghi. Marcajul de ghidare îmi spune că cei din dreapta ar avea prioritate, însă n-am niciun indicator și niciun marcaj care să-mi spună asta sigur. Aici, pe strada Constantin Mile, la o intersecție între blocuri, cine are prioritate? Ăștia din Constantin Mile sau ăștia din Hamangiu? Sau nu e important? Că oamenii aici se cunosc între ei și își acordă prioritate de trecere după pălărie. Cine are pălăria mai mare, trece. Și am găsit acest indicator, panou adițional,
foarte frumos, care se aseamănă cu panoul adițional din întrebările adresate serviciului rutier și IPJ Argeș. Ce fel de indicator este ăsta? Știe oare cineva? Domnii de la circulație. Măi Costică, Mariane, îmi poate spune cineva ce indicator sau ce panou adițional este ăsta? Eu știu că indicatorul curbă la dreapta este pus pe suport triunghi. Aici trebuia pus un panou adițional cu reprezentarea grafică a intersecției, iar drumul principal, drumul cu prioritate, trebuie îngroșat. Acum am e clar de ce nu mi-ați răspuns la întrebările legate de intersecția din Alba. Măi Costică, Mariane... Tu ești o investiție extraordinar de proastă. Cu tine școala a pierdut bani degeaba. La câți bani a băgat în curul tău, mai bine ai luat și băgat la păcănel. Adică era mai mari șansele de câștig. Ție din prima trebuia să-ți dea ciocanul în mână, ce du-te bă băiatule și bate cu el, lasă-te pace. Pentru că sunt de un an de stradă, recrutați de puțin timp, fără pregătirea profesională suficientă, cu o experiență limitată și care pui sub presiune poate greșesc. Sunt proști. Și șeful IGP-ului și șeful rutierii. Ca amândoi aveți multă experiență în siguranța rutieră. A tunat și v-a adunat. Să analizăm mai departe intersecția. Aici avem indicatorul stop. Bun. Aici cedează trecerea. Avem și marcajul triunghi cedează trecerea, abia vizibil, dar nu există marcajul cu linia cedează. Și mai departe. Intersecția nu este semnalizată în niciun fel. Aici există o singură intersecție, în acest punct. Drumul cu prioritate se intersectează și cu drumul secundar din față și cu drumul secundar din stânga, da? Aici trebuia pus marcajul cedează trecerea, pentru ca toată lumea să știe că în acest punct se cedează trecerea. Și celor ce vin din dreapta și celor ce vin din stânga. Da, Costică? Ești aici? Ești atent? Aici avem o bifurcație, doar că indicatorul care îmi arată unde merge banda a treia este după intersecție, după bifurcație. Când ajung aici să văd ce scrie pe indicatorul ăsta, este prea târziu pentru a mă orienta și să pot să selectez o altă bandă pentru direcția în care intenționez să mă deplasez. Dacă am ajuns în mod greșit pe acest segment de drum, spre Brașov, Râmnicu-Vâlcea sau Cătănele, nu voi putea să revin pe altă bandă. Va trebui să păstrez această direcție greșită. Aici, cine are prioritate? Cei din dreapta sau cei din stânga? Nu văd niciun marcaj, nu văd niciun indicator. În continuare, nu știu dacă este o singură bandă de mers sau două benzi. Este o intersecție sau o joncțiune. Riscăm și mergem mai departe. Aici avem circulație în ambele sensuri? Sunt pe autostradă? Unde sunt? Că nu-mi dau seama. Ne aflăm la Valea Stânii, tot în județul Argeș, pentru că mi-a atras atenția această intersecție. Nu avem niciun fel de indicator. Dacă sunt pentru prima dată pe acest drum, nu voi ști cine are prioritate de trecere. Marcajul, dacă se poate numi marcaj, îmi arată că drumul principal ar trebui să fie în dreapta. Aici văd indicatorul stop. Iar aici, după intersecție, văd indicatorul cedează trecerea. Deci, drumul cu prioritate este acest drum în curbă, fără vizibilitate. Avem vreun indicator și panou adițional? Nu. Nu avem nimic. Dumnezeu cu mila. Nici băieții ăștia n-au observat că lipsește panoul adițional? Nu. Ei au această rampă de lumini și au și sirenă dacă vor. Dacă acest drum este acoperit de zăpadă, de ceață sau de întuneric, eu nu mai știu cine are prioritate. Chiar nu știu. Ei știu, pentru că vin zilnic aici, la strâns permise și scris procese verbale, dar eu nu știu. Mai mult de atâta, domnilor din mașina cu siguranță și încredere, acest drum sau această intersecție a obținut ITP-ul? Întreb, pentru că dacă eu circul pe un drum public cu cauciucurile uzate, fără lumini sau fără frâne, cu siguranță voi fi sancționat. Voi ați scris un proces verbal administratorului de drum? Ia uite cum arată această intersecție. România strânge peste 1 miliard de euro pe an din taxe și impozite auto pentru întreținerea drumurilor. Această intersecție pare întreținută?
Sau vă trebuie expertize pentru a afla că acest drum nu îndeplinește condițiile de siguranță pentru a fi deschis circulației publice? Și ăștia unde trebuie să oprească? Unde întâlnesc indicatorul? Da? Din acest punct se pot asigura pentru a da prioritate de trecere? Și suntem pe centura Mioveni și vreau să vedem acest sens giratoriu. Costică, tu știi foarte bine acest loc. Ai fost șeful circulației la Mioveni. Doar că cineva s-a gândit că poți face praf toată siguranța circulației din Argeș, atât cât se mai poate numi în siguranță. Ăsta este un sens giratoriu, să știți. Chiar dacă nu credeți, îl aveți aici în stânga jos. Este un sens giratoriu. Doar că nimic nu ne spune că intrăm într-o intersecție cu un sens giratoriu. Nu avem nici indicator cedează trecerea, nici indicator sens giratoriu, nici marcaj. Nu avem nimic. Avem doar un indicator care ne spune că ajungem la Câmpul Lung pe direcția la dreapta. Hai să vedem altă intrare. Nici aici nu avem nimic. Nici indicator, nici marcaj. Întreagăt am văzut că e ceva aici. Hai să vedem ce e aici. Ce avem aici? Avem indicatorul cedează trecerea și sens giratoriu. La câți metri de intersecție? Hai să vedem la ce distanță este instalat. La mai mult de 40 de metri de intersecție? Așa se pun indicatoarele în județul Argeș? Merge și la 100-200 de metri, la 1 kilometru, nu? Care e filozofia? Băi, nene, ți-am pus indicator, nu l-ai văzut, treaba ta. Noi avem obligația să scriem procese verbale, să ridicăm permise, da? Tâmpiților, ce sunteți? Asta este drama. Și acum să vedem și ultima intrare, pentru că pare foarte interesant cum este semnalizat acest loc. Da, abia aici vedem indicatorul cedează trecerea și sens giratoriu, ceva mai aproape de intersecția cu sensul giratoriu. Panoul ăsta n-avea ce să caute aici, puteați să-l puneți în altă parte. Și aici ce a fost? A fost un marcaj de ghidare foarte frumos. Și văd că sunt două benzi pe sens. Ok. Aceeași situație. Banda 1 un camion, banda 2 autoturism. Autoturismul nu va ști că intră în sensul giratoriu, nu are nici indicatorul și nici marcajul cedează trecerea. Da, aici trebuie marcaj cu linia discontinuă cedează trecerea și marcaj cu triunghi cedează trecerea. Da? Costică, erai șeful circulației la Mioveni când ai dat avizul pentru acest sens giratoriu? Și ne aflăm pe DN72A. După cum se vede, aici este un indicator cedează trecerea, mai puțin vizibil datorită umbrii pădurii, la mare distanță de intersecție. Dacă l-ați pierdut, sunteți pierduți, pentru că mai departe nu veți ști că intrați într-un sens giratoriu. În intersecția cu sensul giratoriu lipsește cu desăvârșire atât marcajul cedează trecerea, cel prevăzut de articolul 83 aliniatul 2 din regulament, cât și indicatorul cedează trecerea, care trebuia să fie aici, pe cealaltă intrare. Situația pare să fie aceeași. Nu, nu e aceeași. Aici e o grozăvie mare. Aici de ce lipsește linia continuă de delimitare a benzilor? Există mai încolo. Aici au mâncat-o urșii. Dar ce mi se pare interesant, aici este o bifurcație fără indicatoare specifice. Da, s-a făcut o bretea de ocolire a sensului giratoriu, iar cei care ies din sensul giratoriu trebuie să cedeze prioritatea celor care sunt pe bretea. Serios? Hai să ne uităm încă o dată. Mașinile astea vor trebui să oprească și să dea prioritate mașinilor din dreapta de pe bretea. 1. Vehiculele comerciale nu vor avea vizibilitate nici prin geamul din dreapta al cabinei, nici în oglinda retrovizoare. Am tot vorbit despre unghiurile ascuțite. Și în plus, dacă aici este o coloană mare de mașini în dreapta, cei din stânga vor bloca tot sensul giratoriu. Îi vor bloca și pe cei care vor să iasă aici și pe cei ce vin din celălalt sens și vor să iasă tot aici. Grozavă treabă. Sunteți grozavi. La semnalizare rutieră sunteți de cascadorii plânsului. Suntem pe drumul județean 732A. Înseamnă că este în administrarea Consiliului Județean. Avem indicatorul cedează trecerea, însă marcajul ne sugerează că ăsta ar fi drumul cu prioritate.
Dacă din diferite motive, din lipsa retroreflectivității indicatorului, ceață, întuneric sau mai știu eu ce, nu ai observat acest indicator, marcajul acesta te-ar putea duce cu gândul că ești pe drumul prioritar, iar cei ce vin de aici vor considera că drumul prioritar este în dreapta și nici de cum în stânga. Aceeași situație pe care am mai discutat-o. Cei din stânga trebuie să dea prioritate. Această dacie trebuie să acorde prioritate de trecere celor din dreapta. Dar aceștia sunt în unghiul mort, unghiul în care șoferul nu poate observa prin geamul din dreapta și nici în oglindă dacă în acel moment circulă un vehicul în dreapta. Riscul de accidente este maxim. Și aici suntem în Curtea de Argeș. Avem indicatorul atenție trecere de pietoni și pare că avem o lucrare care face parte din mănăstirea Curtea de Argeș. De ce spun asta? Văd că această lucrare este semnalizată cu indicatoare permanente și nici de cum cu indicatoare temporare de șantier. Pare că această lucrare e aici de foarte mult timp și va fi aici până când meșterul Manole se va trezi din băutură și va termina această asfaltare. Sau poate încă nu i-a prins pe cei doi repetenți la siguranță rutieră să-i asfalteze de desubt. Marcajele de șantier unde sunt? Marcajele alea galbene. Sau n-ați aflat de ele, domnilor rutieriști? Ia uitați-vă care e diferența de nivel. Da, astea sunt locurile care creează nu numai disconfort sau uzura mașinilor, ci și accidente. Suntem tot la Curtea de Argeș. Suntem pe strada Cuzavodă. Deci ce avem aici? Avem niște drumuri, da? Dacă eu circul pe aceste drumuri publice și iau niște pietricele în cauciucuri, pe care mai apoi le aruncă în parbrizul altor vehicule, cine e sancționat? Pot da vina pe administratorul drumului? Cine are prioritate în această intersecție? Am văzut indicatorul stop. În cârciumă la Bobiță. Da, marcaje n-ai unde să pui. Chiar nu are sens să te gândești la marcaje în acest loc. Și suntem pe DN 65A la intersecție cu DN 65 sau european 574. Acesta este un drum care se asfaltează. Deci aici este un șantier. Care e banda 1? Care e banda 2? Sau care e banda de mers înainte și care e banda de contrasens? Că n-am înțeles. Eu nu-l înțeleg. Sau pot alege care parte a drumului îmi place mai mult. Unde sunt marcajele de șantier? Marcajele acelea galbene care se pun pe durata șantierului. Iar după finalizarea lucrărilor, după ce se toarnă stratul de uzură, se pun marcajele albe. Aici imaginile sunt din iulie 2023. Ne întoarcem. Aici imaginile sunt din mai 2023, ceea ce înseamnă că mai târziu s-au pus marcajele albe. Avem bandă de înainte și bandă pentru stânga, corect. Banda pentru la stânga e aici și poate să facă și la dreapta, da? Pentru cei ce intră în intersecții din DN65A, aici trebuia pus marcajul cedează trecerea sau stop. Aici, dacă ați făcut această insulă, de ce nu ați creat oportunitatea pentru ca cei ce intră din DN65A să poată intra într-o bandă provizorie cu acordarea priorității doar din stânga, iar mai apoi, din banda provizorie, să intre în banda de circulație cu vizibilitate în oglinda retrovizoare din dreapta. Ceva de genul ăsta. Hai să vedem cum este marcat și cum ar fi trebuit marcat. Prost. Foarte prost marcat. Uite așa trebuiau făcute marcajele aici.
Banda de stânga din DN65 este bine configurată, însă cei din DN65A, cu vehicule mari sau lente, care nu pot intra în intersecție acordând prioritate de trecere simultan și din stânga și din dreapta, nu vor putea intra prea ușor, pentru că DN65 sau European 574 bănuiesc că este un drum cu trafic intens. Aici trebuia să faceți o insulă de intrare pentru cei din DN65A, unde să intre doar cu o acordare a priorității de stânga, iar aici să poată intra în banda de circulație prin alunecare. Ăsta este marcajul corect. Ați înțeles ceva? Sau nimic? Vă uitați la desenele astea ca la OZN-uri. Da, domnilor, semnalizarea rutieră înseamnă comunicare. Lipsa de comunicare, comunicarea defectuoasă, comunicarea contradictorie, comunicarea prea subtilă sau comunicarea confuză duce la conflicte și cel mai adesea la accidente. Mai mult de 50% dintre accidentele rutiere sunt datorate semnalizării rutiere proaste. Dormiți liniștiți, domnilor? Cifrele astea vă aparțin. Fie semnalizări rutiere precare, fie datorită faptului că acordați permise unor persoane care n-ar trebui să fie la volan. Cât de bună sau de proastă este semnalizarea rutieră din Argeș, v-am arătat deja câteva exemple. Anumiți polițiști au devenit complici moral la crimă. Și oriunde veți deschide Street View, veți găsi o grămadă de imbecilități. Na, asta pot cei responsabili. Vreau să-i transmit domnului ministru Cătălin Predoiu că are mână liberă să facă curățenie de sus până jos. Abonați-vă la canal pentru că voi continua să-i demați pe acești impostori care vă pun viața în pericol zi de zi pe banii dumneavoastră. Dacă vreți să vedeți și grozăviile din alte județe, click aici pentru a urmări întregul playlist care va crește de la o săptămână la alta. Să ne reauzim cu bine, fără evenimente. Eu lucrez cu acest sistem.